Autoritățile sanitare franceze au descoperit noi cazuri de contaminare cu salmonela a bebelușilor mai mici de 6 luni care au consumat lapte praf. Așa că producătorul Lactalis se vede nevoit să retragă de pe piață produsele exportate în Europa, Africa și Asia, inclusiv către România, China, Taiwan, Pakistan, Afganistan, Irak, Maroc, Liban, Serbia, Georgia sau Grecia. Compania franceză este acuzată că nu a gestionat corespunzător riscul contaminării și s-a ordonat să efectueze rechemarea produselor și să oprească vânzările și exporturile unor produse alimentare pentru copii fabricate la unitatea sa din Craon, în vestul Franței, din 15 februarie. Anunțul vine după ce, în 3 decembrie, autoritățile franceze au retras 3 formule de lapte praf pentru copii după ce 20 de sugari, toți cu vârste sub 6 luni, au fost infectați cu bacteria salmonella. Reamintim că cei care iau bacteria au drept simptome gastroenterită însoțită de vărsături, diaree și, în majoritatea cazurilor, febră. Comentăm și noi acest scandal cu domnul Costel Caraș, președintele Sindicatului de Crescători de Taurine, care este în legătură directă cu noi în aceste momente. Bună ziua, domnule Caraș! Bună ziua! Iată că autoritățile franceze au interzis vânzarea și respectiv au cerut și retragerea unor formule de lapte praf și produse alimentare pentru copii fabricate de acest gigant francez Lactalis după ce s-a descoperit bacteria salmonella. Pe lângă faptul că această companie franceză nu a gestionat corespunzător riscul contaminării, cum vă afectează pe dumneavoastră direct acest scandal la nivel internațional? Pe noi ne afectează întotdeauna orice scandal legat de lapte. Sigur că produce în rândul cumpărătorilor o reținere și orice astfel de greșeală ne costă pe toți. Mie mi este foarte greu să înțeleg cum de a reușit performanța asta la Lactalis, pentru că, în ghilimele performanță, pentru că sistemul de sterilizare, de pasteurizare a laptelui pentru copii este extrem de drastic. Probabil că acolo a fost făcută o greșeală sau s-a contaminat ulterior produsul lor și de aici mica tragedie, pentru că este o tragedie un copil de 6 luni să-l îmbolnăvești cu salmonella, să consume lapte cu bacteria asta, nu e o treabă simplă. Ne afectează pe toți astfel de greșeli și ne interesează să știm unde s-a greșit, pentru că vrem întotdeauna să învățăm să nu facem greșeli. La noi, la fermieri, e mai simplu, pentru că laptele pleacă de la noi și apoi trece printr-un proces de pasteurizare, de sterilizare, care elimină orice fel de bacterie. Nu știu ce s-a întâmplat la ei. Am fi foarte curioși să aflăm exact în urma anchetei cum s-a întâmplat. Practic, mi-a să spuneți că laptele provenit din toate fermele din România este un lapte conform și poate pleca fără niciun fel de problemă către procesare. Adică n-am avea de ce să ne facem griji. Absolut, nu aveți de ce să vă faceți griji. Orice fermier, orice om care produce lapte și scoate laptele la vânzare este obligat să facă atât autocontrol, cât și autoritatea sanitar-veterinară face și ea controle la rândul ei de cel puțin 2-3 ori pe lună. Deci sunt anual peste 50-60 de controle în fiecare fermă legate numai de bacterii. Problema este că acest anunț, domnule Caraș, vine după ce la începutul lunii aceleași autorități franceze au retras 3 formule de lapte praf pentru copii după ce 20 de sugari, ne aducem aminte, toți cu vârsta sub 6 luni, au fost infectați cu această bacterie salmonella. Și atunci v-aș întreba de ce noi, în calitate de cumpărători, nu tindem spre produsele autohtone. Adică nu mai există, într-adevăr, nu știu, fermieri, producători mici în țara noastră de calitate în care putem avea încredere? Păi, nu vă dau o veste neapărat proastă, dar Lactalisul e cam stăpân și în România pe procesare, pentru că a cumpărat majoritatea fabricilor de forță din România, sunt cumpărate de ei, sunt un concern la nivel mondial. Acum, sigur că eu nu vreau să dau în ei, că n-am motiv. Dacă au comis astfel de greșeli, trebuie să acorde despăgubiri, trebuie să-și ia toate măsurile de siguranță în așa fel încât să nu se întâmple lucrurile astea. Acum trebuie să o spunem deschis. Mulțumesc foarte mult, domnule Caraș, pentru această intervenție. Mergem foarte repede, ascultăm în aceste momente și pe Florin Ortache, face de Paris. Raportul legii 304 va merge către birou permanent și apoi într-un plen pe care s-a va hotărâ, va fi adoptat sau va fi discutat într-un plen al Camerei. De ce este rare ca astăzi, domnule Iordache, cu statutul magistraților? De ce astăzi, în plen, imediat după ședința solemnă? Poftiți?
De ce această grabă cu cazul cu ce? Domnului Tătrăi? Cu păi nu. Deci astăzi domnul Muntean a anunțat că va supune o propunere la birou permanent să avem plen pentru vot final, imediat după ședința sonală, după plenul pentru ședința. Pentru că legea, așa cum știți, legea 303 a fost discutată săptămâna trecută, a rămas ca și alte legi care au fost discutate în cameră și în birou permanent. Probabil că astăzi în birou permanent se va hotărâ când va fi ședința de vot final. Că va fi astă seară, că va fi mâine, care e diferența dacă e astăzi sau dacă este mâine. Așa cum... Secretarii au anunțat că se organizează pentru mâine să vină din nou aici. Păi doamnă, noi ținem, doamnă, noi nu ținem ședințele de birou permanent în funcție de cum se organizează protestatorii. Așa cum v-am spus de la început, nu fug, doamnă. Eu sunt foarte transparent. Dumneavoastră cred că dezinformați sau ar trebui să informați mai mult. Că de la începutul dezbaterilor în această comisie a spus așa, afectăm independența justiției. V-am spus de la început, dați-mi un singur articol care diminuează independența justiției. Nici până acum nu puteți să-mi dați dumneavoastră. Doi, numai puțin, lăsați să vă răspund și apoi vă răspund la orice fel de probleme pe care dumneavoastră mi-o ridicați. Doi, a spus că prin aceste adoptări ale legilor justiției va fi diminuată lupta împotriva corupției. Nu, total fals. Dați-mi un singur exemplu sau un singur aliniat care, prin modificările care noi le-am făcut, diminuează sau atenuează lupta împotriva corupției. Legile, așa cum le-am adoptat, cele două, și suntem în dezbatere la cea de-a treia, nu fac decât să întărească statutul judecătorului și statutul procurorului, separarea carierei acestora. Dar în același timp am introdus și răspunderea magistraților. Deranjează că principiul potrivit căruia cine greșește plătește și să se aplice și magistraților. Noi am spus de la început, dacă un magistrat, fie că discutăm de un judecător, fie că discutăm de un procuror, atunci când statul plătește, statul să aibă posibilitatea să se întoarcă în regres împotriva judecătorului și procurorului. Am discutat mai apoi despre separarea carierelor. Discutăm în această lege 317 de un mod coerent de a trata cariera judecătorilor și procurorilor, iar la final, pentru că asta era marea spaimă, că vom subordona justiția prin inspecția judiciară care va fi în subordinea ministrului justiției. Total fals. Așa cum am precizat, așa cum se pot vedea și în amendamente, inspecția judiciară, am spus de la început, vrem să devină instituție autonomă. Dar modul în care sunt selectați judecătorii și procurorii, cât și numirea, cât și revocarea procurorului șef, cât inspectorului șef și inspectorului șef ajunct, să se facă de către CSM prin INM, mai transparent decât atât. A elimina politicul în tot ce înseamnă procedura de selecție, în procedura de numire, în procedura de revocare, nu există. Verificarea declarațiilor pe proprie răspundere a magistraților de comisiile parlamentare de control SRI și SIE, formate din politicieni, vi se pare o eliminare a factorului politic? Bineînțeles, am precizat de la început, așa cum ați văzut și dumneavoastră, această verificare nu face decât potrivit principiului parlamentar. Cele două comisii, mă refer la Comisia SRI, cât și la Comisia SIE, nu fac decât să exercite un control parlamentar asupra activității. Efectiv, sarcina de a verifica revine pe de o parte CSAT-ului și pe de altă parte serviciilor respective. Serviciile respective nu fac decât să prezinte potrivit principiului și controlului parlamentar colegilor noștri din comisiile speciale rapoartele privind activitatea și magistraților. Dar, repet, factorul politic în această activitate este exclus, pentru că, așa cum am precizat, așa cum vedeți și dumneavoastră, controlul este pentru activitatea dinainte de 89, cât și după activitatea de 1000, după 90, în ceea ce privesc serviciile, ofițerii sau lucrătorii acoperiți, descoperiți sau cum vreți dumneavoastră. Au existat nenumărate critici și vis-a-vis de înființarea acelei secții speciale de la parchetul general. Și a mai fost o problemă și cu articolul sau cu amendamentul care privea verificarea de către procurorii ierarhici a soluțiilor date de un procuror normal. E vorba de temenicie. Temenicie. Asta vreau. Asta vreau. Contribut exclusiv al judecătorului. Nu, nu. Nu afectează... Explicați-ne ce înseamnă temenicie, pentru că este un termen cam vag. Da, ba nu. Deci pentru că existau de foarte multe ori casări și au fost solicitate chiar de asociațiile profesionale, nu știam că vă preocupă. Hai să terminăm întâi cu secția și vă spun și de temenicie. Așa, ca să lămurim toată lumea și să știm de la ce plecăm.
Am considerat că trebuie să existe o astfel de secție, o secție care este formată din procurori cu un anumit grad. Acești procurori sunt în subordinea procurorului general al României, această secție, iar modul în care aceștia sunt aleși de către colegilor prin secția de procurori din cadrul CSM. Deci factorul politic sau modul în care politicul ar interveni în activitatea acestor procurori este exclus. 2. De ce fuge cineva că poate exista o astfel de secție care, repet, nu are decât rolul de a lua presiunea pe judecători, pentru că ați văzut și dumneavoastră în spațiu public, nu vă puteți face că nu ați văzut că există în spațiu public o astfel de presiune care se exercită din partea anumitor direcții asupra judecătorilor. Pentru a nu mai exista această presiune asupra judecătorilor, fie în faza de judecată, fie în faza de deliberare sau atunci când anunță soluțiile, e foarte bine că există o astfel de secție, repet, în subordinea procurorului general. Nu știu că magistrații au fost așa de refractare, au adus o groază de argumente pentru care nu e potrivit. Doamnă, magistrații, dumneavoastră ați văzut anumite argumente, noi am văzut alte argumente, noi am... Bună. Doamnă, dumneavoastră ați văzut ceva, noi în urma dezbaterilor am ținut cont de toate observațiile și în urma votului care a fost exprimat am considerat că este foarte bine că se a înființat această secție. Să revin și la ultima problemă ridicată dumneavoastră și cu aceasta chiar închei. De la început s-a stabilit foarte clar care e statutul procurorului și noi nu am făcut decât să copiem din Constituție ce înseamnă statutul procurorului, iar în ceea ce înseamnă legea 304 am precizat și acea temeinicie nu face decât să elimine eventualele infirmări de soluții pe care un procuror sau altul le-a luat în instanță. Ținând cont că procurorii sunt subordonați ierarhic, există acea independență pe dosar, pe soluție, pe ceea ce propune, dar legalitatea și temeinicia să dea posibilitatea șefului ierarhic să poată interveni. Vă mulțumesc! O explicație foarte importantă legată de independență. Florin Iordache cu detalii despre lucrările Comisiei Parlamentare Speciale pentru Legile Justiției, care, după cum bine știți, a început astăzi dezbaterile asupra legii 317/2004 privind organizarea și funcționarea CSM, cea mai importantă modificare preconizată fiind, bineînțeles, scoaterea Inspecției Judiciare din subordinea CSM și transformarea sa într-o instituție independentă, lucru reiterat de altfel și în declarațiile anterioare ale lui Florin Iordache. Vis-a-vis de felul în care au decurs aceste lucrări ale Comisiei, lucrări în viteză, am putea spune, deputatul PNL Cătălin Predoiu l-a comparat chiar pe Florin Iordache cu pilotul de Formula 1 Niki Lauda. Ei bine, odată finalizate toate aceste modificări, acest act normativ, el va fi înaintat în plenul Camerei Deputaților. Când se va întâmpla acest lucru concret, pentru că au fost mai multe variante, ne lămurește chiar acum colega mea Alina Sorocean. Bun găsit, Alina, te ascultăm! Bun găsit! Astăzi, după ședința solemnă în memoria regelui Mihai I, va avea loc un plen al Camerei Deputaților în care se va supune votului legea privind statutul magistraților, legea 303 care a strânit controverse și un întreg scandal de săptămâna trecută. Tot atunci am putea să vedem la plen și o lege legată de ANI care vizează pe parlamentari, iar legea 304 privind organizarea judiciară pentru care astăzi a dat un vot, un raport favorabil la Comisia Specială, ar urma să intre zilele viitoare în plenul Camerei Deputaților pentru un vot. Este o altă lege cu o miză mare, legea 317, cea de organizare a CSM, pe care astăzi s-a intrat în Comisia Specială în dezbateri pe fiecare articol, însă nu au fost încheiate dezbaterile, vor continua mâine dimineață, începând cu ora 9. Drept urmare, cel mai probabil mâine se vor încheia dezbaterile și se va da un vot în Comisia Specială și mai apoi vor fi trimise și acestea la plenul Camerei Deputaților. Așadar, doar câteva zile, foarte rapid, ar urma să fie aprobate aceste legi în plenul Camerei Deputaților. Mulțumesc foarte mult, Alina, pentru aceste precizări. Mergem foarte repede și la Spitalul Universitar de Urgență, să-mi vezi despre starea actorului Alexandra Șinel. Cu pacientului nu putem să comunicăm niciun fel de aspect medical, astfel încât dumnealui a ajuns aseară
la camera de gardă a Spitalului Universitar de Urgență București cu o durere toracică inferioară. A fost supus mai multor analize medicale, s-a decis internarea în secția de cardiologie a Spitalului Universitar de Urgență pentru a avea și o părere medicală mai amănunțită. A venit și domnul profesor Vinereanu, care l-a examinat și a decis împreună cu domnia sa să continue investigațiile în cursul dimineții de astăzi. Astăzi a fost supus unei coronarografii și în urma căruia s-a decis implantarea unui stent pe artera interventriculară anterioară a inimii, una dintre arterele mari din zona cardiacă, pentru că avea o stenoză de 70%. Starea domniei sale acum este favorabilă, este conștient, cooperant, stabil hemodinamic, respirator, mănâncă și este foarte bine. În funcție de evoluția ulterioară, domnul profesor Vinereanu împreună cu medicii secției de cardiologie vor decide ziua când domnul Alexandru Arșinel va putea fi externat. Intraprocedural nu a apărut nicio complicație și procedura nu durează mai mult de 30-45 de minute. În cazul domniei sale, undeva spre 40 de minute. Totul a decurs în condiții normale și fără niciun fel de complicație. Explicați-ne un pic ce înseamnă această procedură. Se introduce un cateter pe artera femurală. Cateterul acesta este însoțit de un balonaj care se deschide fix în zona arterei stenozate și permite în felul acesta revascularizația mușchiului cardiac în zona unde perfuzia coronariană nu s-a putut face în condiții optime datorită acestei obstrucții. Un sindrom coronarian acut, să-i spunem noi, asta este titulatura modernă. Cum știți dumneavoastră? Păi, probabil în cursul serii, când s-a și prezentat pentru durerea toracică inferioară la camera de gardă. 70% artera era obstruată, motiv pentru care s-a decis implantul unui stent acolo, care se umflă ca o umbreluță și permite revascularizația mușchiului cardiac. Înfundată, să-i spunem. În condiții optime, ajungea în proporție de 30%, nefiind suficient pentru a hrăni cu oxigen și substanțe nutritive mușchiul cardiac. Nu, a venit conștient, cooperant, cu o durere difuză, la nivel toracic inferior. Starea domniei sale s-a păstrat bună pe parcursul întregii nopți. De dimineață a fost bine, echilibrat, a intrat în sală. În ce măsură poate ajunge un pacient în astfel de stare când vorbim de o perioadă de stres sau de stres? Stresul este implicat în aproape toată patologia cardiacă, însă în afară de stres, dumnealui are și alte afecțiuni, dislipidemie, un diabet zaharat care nu este controlat cu insulină, ci cu antidiabetice orale și o hipertensiune arterială. Toate acestea coroborate au dus la depunerea unor cristale de colesterol, de colesterol cu greutate moleculară mică, care obstruează această arteră de la nivelul cordului. În câteva zile va putea fi externat, da. În funcție de evoluția postprocedurală. Era foarte bine maestru Arșinel, deci cred că în 2-3 zile o să poată fi externat. Dar colegii mei din secția de cardiologie vor decide acest lucru. Bineînțeles că există niște recomandări pe care o să le urmeze cu strictețe. Asta nu pot să vă spun acum. Medicul cardiolog o să-i prescrie și niște recomandări la externare, cu siguranță că se va întoarce. Care este perioada pe care va trebui să o petreacă dumnealui în mai puțin stres și în mai puțin agitație, numai medicul cardiolog o să decidă la externare. Mulțumim. Noi la Spitalul Universitar, din fericire, nu am avut astfel de probleme. Ca dovadă că am avut în spital când s-a întâmplat acest eveniment nefericit. Da, mulțumim foarte mult!
Actorul Alexandru Arșinel este în stare stabilă, fiind încă internat la Spitalul Universitar de Urgență, urmând ca acesta să fie supus astăzi și unei intervenții pe cord. Arșinel a ajuns ieri la spital după ce a acuzat dureri mari la nivelul toracelui. Știm foarte bine că nu este pentru prima dată când Alexandru Arșinel se confruntă cu probleme de sănătate. Amintim și faptul că anul trecut actorul a trecut prin numai puțin de 5 operații la coloană, iar în vara anului 2013 a suferit un transplant de rinichi. Putem spune că a fost profund afectat Alexandru Arșinel de pierderea prietenei și partenerei sale de scenă, actrița Stella Popescu. La doar o zi de la mormântarea artistei, ne aducem foarte bine aminte, Alexandru Arșinel a primit o altă veste la fel de dureroasă. Murise și actrița Cristina Stamate. Toate aceste evenimente neplăcute din viața actorului l-au făcut pe acesta să nu se simtă foarte bine în ultima perioadă. Cel mai recent pe scenă a urcat vineri Alexandru Arșinel, când a jucat alături de Luminița Anghel și Monica Anghel într-un spectacol găzuit de Teatrul de Revistă Constantin Tănase, instituția al cărui director și este. Urmărim evoluția stării sale de sănătate și vă ținem, bineînțeles, la curent cu toate detaliile. Problema este că prin clipe la fel de grele în ceea ce privește starea de sănătate trece și fostul președinte al României, Ion Iliescu, pentru că acesta se simte tot mai rău. De altfel, nu a mai apărut în public de luni bune. Pentru prima oară după 1989, Iliescu nu a mai participat la parada de 1 decembrie de anul acesta. Ion Iliescu a preferat să fie o prezență discretă în viața publică în ultimii ani. Anchetat în dosarele Revoluției și Mineriadei, fostul președinte a stat departe de politică. Se pare însă că acesta se confruntă în ultima vreme cu probleme mari de sănătate. Potrivit jurnaliștilor de la CanCan, președintele de onoare al PSD a ajuns să iasă foarte rar din casă din cauza unor dureri insuportabile pe care le are la picioare. Aceste probleme l-au împiedicat să participe și la parada de 1 decembrie pentru prima oară din 1990 încoace. Nu sunt primele cumpene pentru Iliescu. În 2007 acesta a avut o intervenție chirurgicală la inimă, iar în urmă cu 5 ani s-a operat în Franța, la Paris, amintește cancan.ro. Dacă sănătatea este șubredă, la capitolul financiar nu se poate plânge. Fostul președinte are parte de venituri cu adevărat impresionante. Aproape 10.000 de lei câștigă lunar Ion Iliescu. Acesta încasează o pensie de 3.916 lei și o indemnizație pe motiv că ocupa funcția supremă în stat, în valoare de 5.331 de lei. Bugetul pe 2018 arată clar că PSD se pregătește să iasă de la guvernare. Lovitura de grație a coaliției de la guvernare, pe care mulți o bănuiau, este acum devoalată cu pixul în mână de către senatorul PNL Florin Câțu. Acesta arată că veniturile la buget sunt supraestimate cu cel puțin 8,6 miliarde de lei, iar ignorarea recomandărilor Comisiei Europene referitoare la deficitul structural vor duce la impeachment. PSD a pregătit o adevărată bombă pentru români, un buget umflat și care arată intenția clară a socialdemocraților de a ieși de la guvernare în foarte scurt timp. Cele mai mari supraestimări sunt la capitolul încasări din TVA și contribuții sociale, susține Florin Câțu. De asemenea, senatorul liberal arată că în proiectul de lege nu este precizată în niciun fel creșterea pensiilor. Din start, bugetul pentru 2018 reduce investițiile cu 1,2 puncte procentuale din PIB și crește cheltuielile productive cu 1%. Deci ia de la investiții și duce la cheltuielile productive. Creșterea pensiilor nu există în buget. Salariile nete știm foarte bine că nu cresc. Deci sunt foarte multe tensiuni care se vor acumula în timpul anului, pentru că în acest an avem și inflație mai mare și dobânzi mai mari. Există foarte multe semne de întrebare, mai ales la veniturile din TVA, care cresc foarte mult în acest an, cam 20 de miliarde, ceea ce nu am văzut în 2017, de exemplu, au scăzut, dar și la contribuții sociale. Cât îți spune că scopul PSD este să-și adoarmă susținătorii până când dau legile justiției, pentru ca apoi să nu-i mai pese de administrarea economiei și chiar să iasă de la guvernare. Sunt foarte multe capcane în acest buget, dar este clar, este un buget care nu este pentru termen lung, nu este făcut pe termen lung, e un buget care este făcut doar să țină lucrurile în control până când, eu estimez că până după ce vor trece legile justiției. După aceea veți vedea un dezinteres total al PSD pentru administrarea economiei. Sunt doi oameni responsabili, Darius Vulcov și Liviu Dragnea. Nu se ocupă Mișa de buget, nu se ocupă nimeni altcineva. Darius Vulcov este cel care face bugetul și încearcă să le potrivească. Iar Liviu Dragnea, bineînțeles, încearcă să-și rezolve problemele în justiție și pe ale lui și pe ale lui Darius. Dan Diaconescu, petrecere cu peste 200 de invitați, proaspăt ieșit din închisoare, fostul patron OTV și a sărbătorit ziua de naștere într-un restaurant din Parcul Herăstrău.
După 3 ani petrecuți în închisoare, Dan Diaconescu s-a pus pe distracție. Fostul politician și-a sărbat ziua de naștere într-un restaurant din capitală. Diaconescu a organizat o petrecere cu 200 de invitați. Printre aceștia, oaspeți de seamă precum Florin Călinescu, Serghei Miziz sau Gheorghe Ștefan. Cu câteva kilograme în plus și la fel de zâmbitor ca în zilele bune ale OTV-ului, Diaconescu a dat dedicații și a aruncat cu bani în lăutari. Atmosfera a fost întreținută de Florin Vasilică, Taraful Mirela și Elvis Năsturică și Elena Merișoreanu. Oaspeții s-au delectat cu mâncăruri tradiționale, sarmale, fripturi de toate felurile cu garnituri și murături variate. Piesa de rezistență a fost însă tortul mov, culoarea favorită a fostului lider PPDD. Oana Zăvoranu șochează din nou. Vedeta nu a reușit în niciun fel să înlocuiască cu alte pisici golul lăsat de motanul ei Marti. Astfel, Zăvoranca a făcut un gest extrem. I-a apelat la un specialist în taxidermie și l-a împăiat pe Marti. Pierderea lui Marti a lovit-o din plin pe Oana Zăvoranu, care a ținut doliu de 6 săptămâni după ce motanul a murit. În ciuda faptului că a adoptat 5 pisoi care să îi ia locul motanului, Zăvoranu s-a simțit în continuare incompletă, așa că vedeta a recurs la un gest șocant. Eram terminată, deci terminată, n-am dormit toată noaptea, mi-am imaginat cum copilul meu ținut în puf, în zgărduțe, în fițe, cum să stea acolo, zic, în pământ să putrezească, și atunci am rugat-o pe Corina și pe Marius să se ducă să-l dezgroape. Medicul veterinar i-a oferit soluția pentru a-l ține aproape pe Marti și i-a recomandat să-l ducă la un taxidermist de la Muzeul Grigore Antipa. După 8 luni în care a lucrat cu multă atenție, acesta a reușit să împăieze pisoiul. Zăvoranu s-a arătat extrem de fericită de acest lucru. L-am ținut la frigider. Asta a fost deșteptăciunea mea, să zicem, din momentul în care l-am scos din groapă. L-ați luat din cimitir și l-ai adus în frigider? Într-un congelator jos pe care l-avem. Dacă există o viață de-apoi, mă întâlnesc cu Marti acolo. Dar nu sunt sigură că există o viață de-apoi. Acum sper să nu mă împăieze nimeni pe mine. Îndrăznește să crezi, bulgarii au carburanți mai ieftini. Țara vecină a devenit atrăgătoare, mai ales pentru patronii de firme de transport, care câștigă 500 de lei dacă fac plinul unui singur tir în Bulgaria. Cum îi îmbogățesc românii pe vecinii de la sud, ne explică în cele ce urmează Monica Mocan. Bun găsit! După majorarea accizelor la carburant și deprecierea leului, diferența de preț la pompă între noi și bulgari este din ce în ce mai mare. Așa că nu este de mirare că patronii români de firme de transport sau chiar și proprietarii de autoturisme aleg să alimenteze în stațiile din Bulgaria, mai ales dacă oricum au drum acolo și trebuie să plătească oricum taxele de drum vecinilor din sud. Ministrul de Finanțe Ionuț Mișa n-a trecut pe la o benzinărie din România, cel puțin asta spunea recent. Ce să mai spunem de una din Bulgaria? Nu-i nimic, îi arătăm noi datele. Potrivit Serviciului de Monitorizare al Prețurilor la Carburanți al Comisiei Europene, pe 27 noiembrie, prețul mediu în România era de 1,135 de euro pentru un litru de benzină și de 1,157 de euro pentru un litru de motorină. În aceeași dată, prețul mediu de la pompele vecinilor noștri era de 1,033 de euro la benzină și 1,025 de euro la motorină. Un calcul simplu arată că la un plin normal de 50 de litri, un șofer de autoturism ar câștiga 30 de lei. Însă, dacă facem socoteala pentru un singur camion cu un rezervor de 900 de litri, economia, dacă alimentează în Bulgaria, este de 540 de lei. Scumpirea carburanților arată și că la noi prețurile au crescut mult mai repede decât în Bulgaria. Au scumpit și ei carburanții, dar noi am luat viteză. De exemplu, dacă în 11 septembrie prețurile erau cam aceleași, diferența era insesizabilă la benzină și de sub 2 cenți la motorină, acum cel puțin în cazul motorinei diferența a crescut de 7 ori. Regele Mihai a fost un mare pasionat de mașini. Cea mai dorită a fost un Jaguar Super Sport din 1937. S-au fabricat doar 116 modele în toată lumea, iar bijuteria a fost părăsită într-o parcare din drumul Taberei. A
Regele Mihai a învățat să conducă încă din copilărie pe aleile castelului Peleș. A furat meseria de la șoferii de la palat. Ulterior, acesta a devenit un colecționar de mașini. Rolls-Royce, Ford, Buick, Volvo, Alfa Romeo sau Lincoln. Dar cel mai apropiat de suflet i-a fost un SS Jaguar 100 Supersport, fabricat în anul 1937, primit cadou la împlinirea vârstei de 16 ani. Au existat doar 116 exemplare din acest model. Exemplarul a fost vândut după câțiva ani, azi ajungând să valoreze peste $1.000.000. O altă piesă de colecție care a aparținut regelui a fost un BMW vândut cu 20.000 de euro în cadrul primei licitații de mașini de colecție din România, organizată în august 2012. Modelul BMW 760L a fost limuzina oficială cu care regele Mihai I a făcut călătorii în țară și în străinătate. Mașinile de care regele nu s-a despărțit niciodată au fost aduse acasă în România la Săvârșin. Toate aceste automobile vor face parte din Muzeul Regal al Automobilului. Un militar după ce a căzut pe scările blocului în care locuiește. Pentru naistul care a reușit să cucerească aplauzele întregii planete, sfârșitul de săptămână a fost unul cu peripeții. Într-unul dintre drumurile pe care a fost nevoit să le facă pentru a-și rezolva anumite probleme, maestrul a suferit un banal accident care însă i-a dat mari emoții. Artistul în vârstă de 76 de ani a ajuns la spitalul militar, acolo unde a avut nevoie de îngrijiri medicale. Gheorghe Zamfir a călcat greșit pe scările blocului, a alunecat și s-a lovit la rotulă. Din fericire, nu a fost vorba de o fractură, iar medicii l-au lăsat să plece acasă. Apropiații lui Gheorghe Zamfir susțin că maestrul nu a stat la pat după ieșirea din spital și și-a reluat imediat activitățile. Vedem acum ce se mai întâmplă și pe plan extern. Ceremonii fastoase la Stockholm și Oslo, laureații premiilor Nobel din anul 2017 și-au primit prestigioasele distinții și medalii în cadrul a două gale fastoase. Cele mai luminate minți ale lumii s-au adunat la Stockholm în sala albastră a primăriei, unde gazde au fost chiar membrii familiei regale suedeze. Pe lângă laureați și invitații lor, în sală s-au aflat demnitari, ambasadori și capete încoronate. Câștigătorul premiului Nobel pentru literatură a vorbit despre lumea tot mai dezbinată a zilelor noastre. We live today in a time of growing tribal enmities, of communities fracturing into bitterly opposed groups. Like literature, my own field. The Nobel Prize is an idea that, in times like these, helps us to think beyond our dividing walls, that reminds us of what we must struggle for together as human beings. În total, peste 1400 de oaspeți au participat la eveniment, iar numai puțin de 190 de cheneri au avut misiunea de a-i servi. În meniu au fost incluse numeroase specialități rafinate, precum anghinare, miel sau înghețată de afine. În timp ce la Stockholm se desfășura fastuosul eveniment, la Oslo a avut loc procesiunea cu torțe în onoarea laureatului cu Nobel pentru Pace, Compania Internațională pentru Abolirea Armelor Nucleare. Cei care au avut ocazia să participe la banchetul de la primăria Oslo, care a urmat, s-au putut bucura de un recital al lui John Legend, care a cântat o melodie celebră din repertoriul lui Bob Marley. Japonia, Statele Unite și Coreea de Sud continuă măsurile preventive împotriva fenianului. Cele trei state aliate participă timp de două zile la exerciții militare comune de detectare a rachetelor.
La mai puțin de două săptămâni de la ultimul tir efectuat de Coreea de Nord cu o rachetă balistică intercontinentală, SUA, Japonia și Coreea de Sud au decis organizarea celui de-al șaselea exercițiu comun de detectare a rachetelor. Aceste manevre urmăresc antrenamentul în urmărirea unui obiect și schimbul de informații între cele trei țări. În ultimii doi ani, tensiunile au crescut treptat în regiune din cauza accelerării programelor nucleare și balistice ale Coreei de Nord, condamnate de comunitatea internațională. Nici sancțiunile crescând de la adresa regiunii nu au reușit să îl perturbe pe Kim Jong-un din dorința de a transforma Coreea de Nord într-o putere nucleară. De altfel, Pyongyang a anunțat recent că nu va participa la negocieri cu Statele Unite dacă nu va fi recunoscută de Washington drept stat nuclear. Partizanii lui Saakashvili au ieșit din nou în stradă la Kiev. Mii de oameni au mărșăluit pe străzile capitalei ucrainene pentru a cere demisia președintelui Petro Poroshenko și eliberarea fostului lider georgian, care se află de vineri în custodia autorităților. Manifestanții au defilat pe străzi în mod pașnic, purtând pancarte cu lozinci antiguvernamentale și anticorupție, precum și cu desene în care Poroshenko era înfățișat în spatele gratiilor. Oamenii cer insistent eliberarea fostului președinte georgian Petro Poroshenko și destituirea actualului șef de la Kiev. La proteste a luat parte și soția lui, Mihail Saakashvili. We need to show President Petro Poroshenko that politics is not business and people are not goods. Saakashvili, care a anunțat că a început o grevă a foamei pentru a protesta față de arestarea sa, este acuzată de către parchetul ucrainean că a pus la cale o lovitură de stat susținută de Rusia. We want the government to stop their illegal deeds in regards not only to Saakashvili, but all of us, the whole of Ukraine and all the Ukrainians. They're driving us to insanity. Fostul președinte georgian, dat în urmărire și de justiția din țara sa natală pentru abuz de putere, a reușit marți să scape de o primă arestare într-un mod spectaculos, datorită presiunii a sute de partizani ai săi coborâți în stradă pentru a bloca furgoneta care îl transporta. Acesta a continuat în zilele următoare să organizeze manifestații în fața Parlamentului de la Kiev, cerând destituirea președintelui Poroshenko pentru că a eșuat în lupta împotriva corupției, dar a fost reținut în cele din urmă. Scenele apocaliptice continuă în California. Autoritățile americane au ordonat noi evacuări în timp ce flăcările se îndreaptă amenințător și către nordul statului, dar și localitățile de pe coasta Pacificului. Incendiile sunt deja catalogate ca fiind printre primele 5 cele mai grave astfel de tragedii produse în California. Vă avertizăm, urmează imagini care vă pot afecta emoțional. And then this whole side of the block's gone. Incendiile continuă să facă ravagii în California la mai bine de o săptămână de la apariția primelor flăcări. După ce a terorizat partea sudică a statului, incendiul de vegetație Thomas a început să se îndrepte spre regiunea nordică, înspre Santa Barbara și localitățile de coastă. Vântul, care suflă cu peste 120 de km pe oră, face ca focul să se miște cu o repeziciune nemai întâlnită, fapt care îngreunează și mai mult intervenția pompierilor și crește pericolul la care sunt expuși locuitorii din zonă. De altfel, autoritățile au ordonat noi șiruri de evacuări, iar mii de oameni au fost forțați să își părăsească locuințele cât mai rapid posibil. My neighbor across the street pounded on my door at 3 in the morning. Debbie, get out! Debbie, pack your stuff, get out! Peste 9.000 de pompieri au fost detașați să lupte împotriva focului, care a afectat deja mai bine de 80.000 de hectare. Talking to the firefighters that have been out here since day one, they've said that this has been one of the most trying and taxing fires and incidents that they've ever been on. Până în prezent, incendiile au ucis un om și au distrus peste 800 de case, pagubele ridicându-se la nivelul miliardelor de dolari. Locuitorii din Ventura Country au profitat de faptul că incendiile se îndreaptă spre nord și au dorit să vadă dacă locuințele lor au scăpat cu bine din acest infern. I was hopeful, you know, that 50-50